În fiecare zi, o bucățică subțire din mine rămâne acasă. Citește, se uită pe geam, bea o cafea. Nu-i pasă. Doar noaptea îmi lipește la loc bucata aceasta foarte subțire, care doarme înaintea mea, vorbește în somn, visează în neștire. Dimineața ne rupe din nou. Rămân eu, restul mare și inutil, copilul bătrân, adultul umil, în timp ce bucata asta nenorocită aprinde o lumânare parfumată, își spune rugăciunea și așteaptă să se facă altă dată.